Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem așadar un mesaj din partea oracolului pentru tine. Ce trebuie să cunoști, ce trebuie tu să știi în acest moment, care sunt mesajele. Ok, avem ora 11 și 11 minute, da? Care vorbește despre inspirație, despre viziune. Ora aceasta este norocoasă pentru tine în acest moment. Poate este o perioadă din viața ta în care ești mult mai intuitiv, poate chiar contează foarte mult pentru tine sfaturile pe care le primești de la oamenii din jurul tău. De asemenea, este o perioadă în care încerci pe cât posibil să înțelegi pe toți. Înțelegi și partea pozitivă și partea negativă a lucrurilor. Și cumva este nevoie să te împarți între cele două. Ai o viziune diferită. Mai avem aici 10 și 10 minute, evoluție, sănătate. Asta spune oracolul. Deci un moment aici în care simt eu că tu evoluezi. Un moment în care reușești să-ți vindeci poate o anumită rană, poate ceva important. Apoi, în legătură cu această situație, simt că pentru unii este vorba despre o situație destul de ciudată, care poate v-a pus foarte mult pe gânduri. Și aici avem ora 19 și 19 minute, care vorbește despre victorie, despre triumf, despre succes, despre bucurie. Deci este un moment în care lucrurile în viața ta încep să se desfășoare diferit. Este clar că succesul apare, bucuria apare pentru tine în acest moment. Este ceva legat și de o călătorie pe care vrei să o faci sau poate avea legătură cu o schimbare care a apărut, poate în viața privată, poate la muncă. Mă simt ghidată să mai extrag un singur mesaj din partea acestui oracol, momentan. Wow, libertate, da? Renaștere avem aici. Deci este un moment de renaștere pentru tine, este un moment în care vrei să te reinventezi și simt aici că va fi nevoie să alegi. Simt o energie duală, fie este vorba despre două domenii de activitate sau două locuri de muncă, două persoane. Ai obosit să te împarți aici într-un mod egal între viață privată și viață publică. Da? Din nou avem mesajul evoluției. Deci e clar că tu aici trebuie să iei o decizie pentru a evolua. Ok, hai să vedem acum și tarotul, ce mesaje are în acest moment, ce trebuie tu să cunoști în momentul în care ai intrat pe acest videoclip. Ok. Văd aici o dorință foarte mare de a te aventura în necunoscut. Văd o legătură poate cu o persoană mai tânără din viața ta sau un moment în care te afli la început de drum. Fie este vorba despre o relație care trece la un alt nivel, fie este vorba despre o perioadă în care încerci să te bucuri de viață, exact ca un copil. Mai văd aici, în schimb, și un foarte mare entuziasm pe care îl ai în legătură cu o situație. Te afli la început de drum, da? Este clar aici, uite, deci noi începuturi care apar, dar e ca și cum poate ți este teamă pentru că nu știi încotro te poate duce această situație. Nu știi ce îți rezervă viitorul, nu știi ce anume te așteaptă pe acest drum. Însă simt aici că în unele cazuri este important să te informezi cumva mai bine în legătură cu situația ta, în legătură cu dragostea, în legătură cu munca, în legătură cu acea întrebare care este în mintea ta. Deci cărțile zic să încerci să cauți mai multe informații despre subiectul respectiv și cu siguranță vei reuși să te eliberezi. Da? Pentru că, uite, aici este un 8 de cupe care înseamnă o renunțare. Deci este clar că tu este posibil să renunți la o atitudine mai copilărească sau vrei să renunți la ceva care ție nu ți se pare
matur, ție nu ți se pare această activitate ca fiind prioritară și atunci te gândești serios să renunți, să lași deoparte. Poate te gândești să renunți la o relație care nu pare stabilă, alții vă gândiți că este cazul să renunțați la un mod adolescentin, la un mod copilăresc de a acționa. Și văd aici că te vei îndrepta spre a-ți găsi acea fericire, acea liniște. Apoi avem Regele de Spade, următorul mesaj. Regele de Spade deja aici este o energie matură. Este clar că tu vei merge, îți vei găsi acea împlinire. Dar văd aici niște strategii pe care urmează să ți le faci. Unii puteți avea o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar, atenție, este și un moment aici în care simt eu că vei avea legătură, văd în viitorul apropiat, cu o persoană foarte rigidă, matură. Este o persoană care cumva își urmărește propriul său interes. Unii poate aveți legătură cu o instituție publică, poate aveți legătură cu o persoană cu uniformă. Dar, din nou, se accentuează această energie duală, da? Din nou se accentuează. Poate este vorba despre două locuri de muncă sau este vorba despre două surse de venit, despre un moment în care tu încerci aici să împaci pe toată lumea. Da? Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului. Ok, apoi avem arcana majoră moarte. Se pare că tu aici în subconștientul tău sau în sufletul tău ai spus gata, renunți la persoana asta sau renunți la acest obicei. Dar văd aici că îți vei face niște strategii, niște planuri care te vor ajuta pe tine să-ți transformi viața. Aici mie mi-apare un final. Poate să fie finalul unei etape în care cineva a fost imatur, cineva nu s-a comportat așa cum trebuia. Pentru alții văd o schimbare foarte mare care se arată aici, dar cumva văd eu că mai durează. Poate e vorba de 3 zile, 3 ore, 3 săptămâni, maxim 3 luni, cam așa, din momentul în care vezi citirea. Aici e clar că apare un sfârșit. Da? E ca și cum vrei să te eliberezi din închisoare, vrei să te eliberezi dintr-o situație ciudată. Să vedem în continuare următorul mesaj pentru tine. Și tu aici, pe neașteptate, să știi că vei avea parte de un noroc după schimbarea aceasta. E ca și cum universul te pune la încercare și spune, uite, ești pregătit să renunți la așa ceva? Ești pregătit să lași în urmă acele aspecte care nu mai funcționează? Și tu aici văd că vei spune da și atunci se va întâmpla un eveniment extraordinar de frumos, neprevăzut, foarte puternic, care văd eu că are legătură cu viața ta, cu norocul tău, cu situația în care te afli. Hai să vedem ce este cu acest cavaler de spade. Cavalerul de spade, wow, vine cu regina de cupe, cavalerul de cupe. Deci, cumva, știu eu, poate poți să cunoști aici o nouă persoană, dacă ești o persoană singură. Dacă e vorba de planul profesional, aici văd că fie te îndrăgostești de cineva, fie cunoști o persoană, fie partenerul tău, dacă ești într-o relație, poate să intervină aici și să te ajute. Pe neașteptate, un ajutor pe care îl poți primi din partea unei femei sincere, devotate, iubitoare. Este o femeie care, uite, poate să fie într-o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, sau poate să fie vorba despre o persoană care are legătură fie cu zona medicală, cu zona vindecării. Este o persoană foarte dulce, aș spune eu. Poate e o femeie cu un copil, poate să mai însemne. Și uite, persoana asta te poate ajuta. Eremitul, da? Deci
Aici văd eu faptul că tu, în viitorul apropiat, poți avea legătură, poate cu zodia Fecioară, dar pentru unii este vorba despre un moment în care reușiți să vă maturizați, reușiți să luați o decizie înțeleaptă, văd eu aici. Da? Și e ca și cum reușești să ieși dintr-un blocaj, reușești să ieși dintr-o situație ciudată, dificilă. De asemenea, pot apărea niște provocări, văd aici, dar provocări care pe tine, uite, te îndeamnă să acționezi, să faci lucrurile practic, să spui lucrurilor pe nume. Poate să fie o hotărâre importantă, da? Însă mai văd aici și un bărbat care va avea o altă părere. Da? Poate să fie vorba despre relații pentru unii și e ca și cum persoana asta va încerca să lupte alături de tine fără ca tu să știi, să fie în spatele tău. Dar ce văd aici în final este faptul că va avea loc o discuție clarificatoare, chiar atunci când te aștepți mai puțin. Doar că văd aici că cineva va renunța la un anumit lucru. Hai să vedem și mesaje din partea acestui oracol. A ieșit așa un mesaj. Perseverență, da? Numărul 32 pentru tine. Ți se cere aici să-ți menții spiritul luptător. Să-ți menții spiritul luptător. Numărul 41 din nou. Și mai vreau încă un mesaj, da? Regenerare. Deci este clar aici că tu vei trece printr-o schimbare în viitorul apropiat. O schimbare destul de mare, aș spune eu, care, uite, poate avea legătură și cu viața ta, care poate avea legătură cu casa ta, poate cu o instituție, cu o decizie radicală. Hai să vedem și acest tarot ce zice. Ok, tarotul vorbește despre cineva care te dorește și cineva care îți va transmite acest lucru printr-un mesaj, printr-un apel telefonic, iar apoi avem o întâlnire. Deci tu aici vei rămâne surprins că vei avea o întâlnire cu o persoană care îți va spune niște lucruri destul de interesante și te va pune foarte, foarte mult pe gânduri. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. Dacă vrei o citire personalizată, te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. O găsești disponibilă în Magazine Play sau Google Play, momentan disponibilă doar pe Android. Tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine, analizezi relația dintre tine și o anumită persoană și vedem ce gândește, ce simte și ce face persoana respectivă în momentul în care tu ai deschis citirea. Dar de asemenea tot acolo vedem și o citire de viitor în care poți să vezi ce anume ți se rezervă. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.